Și a fost crăpioara asta. Tare să se audă tare. A fost o crăpioară. A fost o crăpioară și a născut 3 crăpiori berberi. Și crăpioara asta, maimuța să avea grijă de crăpioara asta. Și mânca carne cu guștucu. Și a apărut numai elefanți într-o pădure și a fugit după ei și a apărut numai căței de alea, Tuberman, ghiză, Marțanea Tuberman, de alea. Și mânca de-aia salate de verde. Pe grătar, pui de piept, mânca pui de piept și mânca carne cu guștucu. Ce carne? Carne cu guștucu mâncau, carne cu guștucu mâncau. Cum era crăpioara? Spune, povestește. Era turul, bagabond, în curvă. Vrei, mă, mai tare. Putea în curvă, era frumoasă. Și crăpioara asta mânca salate de verde, salate roșii, mâncau nu știu ce, carne. Cum mânca salata? Cum mânca? Mâncau, pac, făcea. Cum făcea cum? Făcea, păi nu e bine sară, că după aia vedea. Nu vede. Pe aia, ai auzit? Și crăpioara asta a fost deșteaptă. Mai mulți au ea o mușcă șarpe de picioruri, făcea, așa, s-a mușcat cu limba, a țăpat de picioruri. Și crăpioara asta a fost deșteaptă crăpioara asta. S-a dus la doctor, unde S-a dus la doctor, i-a făcut la doctor, i-a făcut injecție. Ce a făcut? Injecție. Ce injecție? De Antititan? da, Cum? Turbat, să nu fie turbat sapul ăla, să nu fie turbat. Și mânca carne cu guștucu. Și am mâncat salate de verde de asta, salate de băf, îi plăcea salate de băf, de toate nebunile mâncam. Ai auzit? Și mânca mere de pe pom, mânca prune de alea, prune. Are înglote de ele. Aha, copte, prune de alea. Și tu ce ai mâncat? Iaurt? Iaurt, smântâl de aia iaurt am mâncat. Ce ai făcut? Hmm? Ce ai făcut de la ea? Te-ai îmbolnăvit? Da, m-am îmbolnăvit, m-am dus să mă fac, gata.